this could be us. So back to what I was saying. This could be us. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Dragon City. Astăzi o să prezentăm dragonul acesta, Fortune Dragon. Haideți să-l punem și noi în habitat. Stai, dar ce elemente are? Are pământ, întuneric și pur. Aoleu. Bă, și eu am pus ăsta la făcut. Ok, dăm două gemuri, pentru că n-am chef să-l punem în habitat de pământ, sincer să fiu cu voi. Îl punem în habitat de întuneric, frate. Ok, haideți să-l hrănim. Să-l facem de level 20. Hai că l-am făcut mare. Ok. Hai să ne și animația lui. Bă, adevărat, că mi-am amintit acum de o chestie. I-am uitat să arăt animația pentru dragonul celălalt în episodul anterior. Pentru Elements Dragon. Dar o să vă arăt și animația lui, ok? Pentru Elements Dragon. Stai, deci, care e animația lui? Că n-am văzut. Mamă, ok. Ce ciudat face, man. Ok. Am făcut dragonul de level 20. Unde este Venom Dragon-ul adevărat? Venom Dragon. Știu că avea apă și pământ, bro, dar... Ai, aici, mă. Move. Vreau să-l mut în habitatul acesta. Dar de ce s-a pus tocmai aici? nu știu de ce, dar e cam ciudat. În fine. Cum aș putea eu, ce aș putea eu să fac, băi și fete? Stați puțin să mă gândesc. Bă, sincer să fiu cu voi, cred că mut dragonul ăsta aici. Și mai am eu pe aici ceva de întuneric. Mamă, adevărat, bă, l-am pe ăsta. Natură gheață întuneric. Pe ăsta, din păcate, îl mut aici. A, dar nu pot. Oh. Da, momentan rămâne habitatul de gheață. Momentan. Ok. Păi, în cazul ăsta, mă rog, o să mă ocup eu să aranjez dragonii, nu stau acum pe clip. Haideți să punem și noi, așa cum am zis în episodul anterior, vreau să punem, frate, Evanescent Fair Dragon, care durează două zile să se facă. Bine, nu-i de mirare, e dragon legendar. What, cât de drăguț arată, man. Pur, primal, foc și război. Bă, îmi vine să dau acum gemuri și să-l pun în habitat, dar nu. Sincer, mi se pare drăguț dragonul ăsta. De-abia aștept să văd cum arată dragonul ăsta. Sincer, mi se pare foarte interesant. Dar, da, nu acum, în următoarele episoade. Haideți să dăm și noi niște atacuri la arena, zbănuiesc că o să dăm. Cu elements, de ce nu, pentru că n-am reușit să-l promovez atunci. Hai să punem Fortune Dragon-ul, bineînțeles, și să punem, să zicem și noi, Crest Dragon. Habar n-am, dar să vedem dacă se potrivesc aici toate astea. Bă, sincer să fiu cu voi, cred că în locul acestui dragon Crest o să-l pun pe Friendship, pentru că mă enervează dragonii ăștia. Mamă, dar are doi dragoni de Aztec, eu acum văd. Are doi de Aztec Dragon. Man, pe bune? Ce pui mei face ăsta cu dragonii ăștia? Man. Ok, haide să-l terminăm, bro. Haide să-l terminăm, zic. Mamă, dar hai să dăm și noi, bă, cu atacul ăsta, bă. Hipnosis, se aude. Primul atac pur pe care îl dăm pe seria asta de Dragon City. Primul atac de pur, efectiv. Hai să schimbăm dragonul, pentru că vreau să omor cu dragonul ăsta. Uai, leu. Chiar pare foarte interesant. Păi bine, bă! Dacă m-ai supărat, facem în felul următor. Facem așa și bam! Te-ai dus! Nice! 26 trofee, 8 orburi de-astea. Am mai primit chestii pe aici. Putem să deschidem acest chest, sau, mă rog, această cutie, ce ar trebui să fie. Ok, am primit aici o grămadă de chestii. Merchant Dragon. Ok, bă, aici ar merge să luăm Crest Dragon. Da, e ok. Bine, nu prea e ok că o să ne dea ăsta critica la o grămadă de dragoni.
Da, hai să dăm. Dăm. Nu contează, dăm. Dăm atacuri la greu chat. Da, hai să dau momentan cu laser beam. Bun. I-a dat ăsta așa. Acum schimbăm dragonul pentru că da, eu vreau cu ăsta să facem kill-uri. Facem așa. Acum mi-a dat ăsta atac de la pur. O să luăm Elements Dragon-ul. Dăm așa pentru că dă cu 30% mai mult damage. Ok. Haideți să facem un kill totuși și cu dragonul Elements. Ca să-l urcăm și pe el. Hai să dăm o dată așa. Mamă, dar ce-i mă frate dragonul ăsta? Știi și tu câtă viață are? 16.000. În pana mea. Nu! Bro, ce mă dragonul ăla, frate? Du-te-n pui mei cu dragonul tău. What? Oh, adevărat, uitați, asta e animația dragonului Elements. Uitați. Uitați așa. Aceea e animația dragonului Elements, uitați. Că mi-am amintit, bro, mamă. Ok. Și animația acestui dragon v-am arătat-o deja. Ok, haideți să mai jucăm la Arenas. Ia uite, avem Evanescent Fair Dragon-ul. Lol, bă, deci de-abia aștept să iau și eu dragonul ăsta, vă zic sincer. Și pentru că nu mai putem să atacăm aici, o să atacăm la Arenas. Nu, stai, nu la Arenas, mă. Băi, la quests. O să dăm aici. Avem aici niște dragonași. Hai să luăm noi, bineînțeles, Fortune Dragon-ul, clar. Elementul e bun. Ok, hai să lăsăm așa. E bine. Hai să dăm un Life Drain. Acum am dă ăsta aici un atac. Stai, câtă viață are? A, 4016, ok, dă-i cu ăsta, direct. Hypnosis și ăla e. GG. Nice. Și l-am... am făcut rank și pe dragonul ăsta. Ceea ce e bine. Și aparent am trecut la Star Hunter Cup. Ok. Ia stați. Dar nu pot să vă mă și eu dragonul. Star Hunter Dragon care are electricitate și război. Lol. Și asta e animația lui. What? Ce mă dragonul ăsta? Sincer, nu prea e fain așa, știi? Să fie un dragon într-o navă, man, pe bune? Nu știu, nu, mie personal nu prea mi se pare fain. Dar, ok. Hai să jucăm aici. Bănesc că tot cu dragonul ăsta jucăm. Hard charge. Ok, ăștia sunt dragoni pe care îi putem obține foarte ușor din breeding, ca idee. Ăștia trei. De exemplu, dragonul Nufar o să-l obținem curând, ca să știți. E un dragon pe care îl vom obține curând, peste câteva episoade. Ok. Păi, haideți să mai dăm aici niște mutări, pentru că, da, am jucat acolo și am mai câștigat câteva mutări. Dar... hai să facem așa. După care vreau să facem așa. Vom face noi așa. Așa și mai avem o singură mutare. O singură mutare. Care, sincer să fiu cu voi, cred că asta o să fie. Și cam atât. Ok, deja sunt 9 minute de filmare, frate, și eu deja nu mai știu ce aș putea să fac. Hai totuși să atacăm aici, dar nu neapărat cu dragonul ăsta, atacăm cu alți dragoni. Bă, sincer, aș vrea să folosesc Electric Dragon-ul. Stai, Rarity, My Power... Nea, nu mă interesează asta. Dacă era după rank, da, era mai ok. Dar așa... hai să luăm mad și să luăm bujorn ăsta.
Să-l luăm pe Bjorn Dragon. Bă, și adevărat, dacă îmi aduc eu bine aminte... bă, dar ăștia... Mamă, ce level au ăștia, bă... Bă, fraților, dar dați-mă dragoni ca lumea. Mamă. Mi-e și frică să atac așa, sunteți nebuni? Mi-e și frică să atac așa, bro. Hai să punem aici Electric Dragon-ul. Și aici să punem un Bjorn Dragon ăsta. Dar nu prea cred că o să fac ceva. Sincer să fiu cu voi, cred că o să pierd de data asta. Sincer. Hai să dăm așa, frate. Dăm la greu. Fără milă, dă-i. Ok, folosim și dragonul electric să fie. Acum o să-mi dea atacul de pământ, da, eram sigur și m-a făcut din prima. Și uite, din acest motiv eu pierd. Frate, să-mi bat piciorul. Uite-te și tu ce dragoni au ăștia. Cum mă, puii mei, bro, bă? Doamne, clar. Deci nu mai pot să mă joc și eu frumos cu dragoni de cea mai micuți ca să-i urc, pentru că trebuie să aibă ăștia ceva dragoni buni. Da. Ok, haide să mai punem, nu știu, un plancton, elementul, de ce nu? Și cu noul dragon, Forge Dragon. Măcar pe ăștia să-i urcăm, că văd eu cum îi urc pe ceilalți. Eu zic că e ok așa, hai să vedem. Și ăsta cred că e ultimul atac, dacă nu mă înșel. Hai să dăm așa. Îmi dă Flamingero și dă Weak, Dap. L-am făcut. What? Ce a fost atacul ăla? Bă, hai să luăm totuși... Să luăm și noi alt dragon. Să dăm aici damage. Doi, bă, frate! Doamne, bă! Bă, dar mă enervează, nu știu, dragonii ăștia care sunt foarte greu de făcut, pe bune. Mă enervează foarte, foarte greu. Mă enervează foarte, foarte tare. Ok, hai să dăm un tsunami. Și acum o să-l luăm, bineînțeles, noul dragon. Și o să-i dăm un hipnosis de ăsta, de l-am aranjat. Și, by the way, dragonul ăsta o să-l luăm în curând. Are natură și pământ, dacă nu mă înșel, Cactus Dragon-ul. O să luăm chiar în episoadele următoare. Mai devreme decât dragonul Nufăr, ca idee. Dar de ce am aici 2, mă rog? Nu știu. Opa! Speed up sea and flame hatching. Aici nu mai am mișcări, misiuni. Feed your dragons. Nu prea am ce dragon să hrănesc, din păcate. Cam atât cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți episoade pe viitor, nu uitați de butonul de like și de abonare. Dacă vreți să mă ajutați să urcăm în abonați, nu uitați de un share, pentru că mă ajută foarte mult. Și ne auzim data viitoare. Pa, pa!